S-a dus și la primul episod din Fish and Fishing. 3 player, dar eu o să aleg unul. Și nu-mi place, eu să-l dau pe roz. Închid. Și închid. Cat. Bine. Joc de pe ăstea bune. Deci, ideea jocului este să mâncăm pești. Acum eu trebuie să mănânc pești cât mai mici. După aceea mă fac din ce în ce mai mare și mănânc pe ăștia cât mai mari. Pot? Bun, hai că am mâncat, uite, ăla era de început, dar eu am mâncat pe ăla. Explicat ideea cum... Nu. Bine. Stert. Dar sunt și pești mai mari care te mănânc. După cum vedeți, sunt doar eu. Pe ăsta și mă duc și pe ăla rapid. Să mănânc. Uite cum mănânc eu de fresc. M-am mâncat 7. Trebuie să pot să pun aici. Pot? Nu cred. Am mâncat ăla din spate. Doar a intrat în mine, nu că m-am mâncat. Sunt diferiți pești, cât mai mari sau cât mai mici. Unii poți să-i mănânci și unii nu. Și e alegerea ta, dacă poți să-i mănânci că unii zici că poți. Chiar 2 dintr-o dată să-i mănânci de aia. Dar nu e prea mare și mănâncă e pe el. Nu are muzică, dar nu pot. Oricum pot să-mi iau un copyright foarte imens. Deci. Și nu prea risc. Acum am înțeles și că nu YouTube-ul zice când se iau eu copyright și nu. Voi nu dați dacă nu. Șușu. Uite după asta. Mănânc gata. Am făcut mare, acum pot să mă bag pe ăștia mai mari. Fogi. Eu nu prea bun. Mai l-am jucat cu Andrei, care mai am făcut eu videouri. Și el nu prea mai am făcut eu videouri cu el. Eu cred că își începe un nou canal de YouTube. Și acum pot să mănânc pe ăștia mai... Mamă, pe era să mă prindă. Ce mănânc? Bine că l-am mâncat.
făcut un scor destul de mult. Bine, acum nu se chină mult. Da. Și unde ăsta? Concentrat. O tirărină. Am mâncat. Vin din ce în ce mai mulți pești, mai mari și trebuie să te ferești. Ori mănânci. Nu am vorbit. Sunt mare prostie. 300. 3000. Să fac și pe sub 2. Mii. Cred că m-am depășit recordul de ultima dată când m-am jucat jocul. Opa, și că trebuie să nu arga capeci. Nici. Bine, n-am știu. Hai să mă bag, mă, că tot acum. Chestia toată să te ai dus. Aia că nu știu. Că te bag. 9840. Nu știu ce se aude afară. Ce mic. Cum eram. Acum și așa mic. Na, tipo, aici cred că se termină și episodul de azi, da.